Astăzi vă voi învăța să vă faceți o hartă goală, fără absolut nimic pe ea. Bine, mă refer copaci, toate chestiile astea, dar o să fie clipuri și astea. Mobi, așa? Flat World și dați Creative. Am dat pe Survival acum că așa e selectat. Și așteptați să se încarce. Și este gata, am dat pe Survival, dar că uitați, puteți să intrați aici la Settings și să dați pe Creativ. Și gata, sunteți pe Creativ și aveți toate itemele și vă puteți băga și moduri. Și acesta este tutorialul, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un mare like, subscribe. Poate și comentarii, ce vreți voi. Vreau să ne îndeplinim obiectivul de a face 50 de abonați și v-am lăsat. Pa, pa!